Ca în toate sporturile care se desfășoară în spațiu închis, nici la futsal nu se cunoaște când se va relua sezonul competițional. Cu toate acestea, cei de la FC Auto Bergamo Deva și-au creionat deja un program de pregătire și, ce este mai important, pregătesc o campanie puternică de transferuri pentru a reintra în lupta pentru trofee. Numeroșii iubitori de futsal din Deva așteaptă cu nerăbdare reluarea Ligii 1, campionatul anterior fiind suspendat din cauza pandemiei de coronavirus. În plus, problemele de ordin medical au făcut ca data începerii noului campionat să nu fie încă stabilită. Pe lângă asta, pandemia pare a fi afectat financiar unele cluburi și, ca atare, nici numărul de participante nu este cunoscut. O să avem o ședință când o să mai vorbi cu domnul Vornicu, care este reprezentantul nostru în comitetul executiv și președintele Comisiei de Fuzal în sală, din care fac și o parte. Și vedem. 31 iulie este limita. Probabil o vom decala de înscrierea cluburilor. Vedem câte cluburi vor fi, câte nu vor fi, ce se întâmplă. Din păcate a lovit chestiunea aceasta cu repercusiuni economice peste foarte multe cluburi și nu se știe ce permutări vor fi la Liga 1, Liga 2, ce se întâmplă, cum sunt bani, cum nu sunt bani. Cu toate acestea, cei de la FC Auto Bergamo Deva, care se vor înscrie în competiție, au creionat deja un program de pregătire a noului sezon de futsal. Nu ne grăbim încă, mai este timp, pentru că stăm să vedem ce se întâmplă și cu chestia medicală și cu restricțiile și când putem intra în sală. În principiu, ne-am gândit să începem undeva pregătirile, dacă ne permit toate lucrurile acestea, 20 iulie, 1 august, undeva în perioada aceasta. Campionatul, dacă se va apropia de normal, va începe undeva 1-15 septembrie. Deci să avem cam aproximativ o lună și ceva la dispoziție pentru pregătirea campionatului. Prezent în emisiunea Super Dimineața de pe 1 TV, Dorin Popa a vorbit și despre campania de transferări pe care o va face clubul devean. Acesta a recunoscut că și-l dorește înapoi la Deva pe Cristian Obadă, dar jucătorul nu poate fi abordat deoarece este sub contract cu alt club, însă vizează alte transferuri de la Miercurea Ciuc și Galați.